Hai, salut! Facem un nou traseu. Nu știu dacă l-am mai făcut pe ăsta până acum. Suntem 3 ATV-uri, 2 canamuri, 2 canamuri și un CF Moto. CF Moto de 1000, Canam de 1000 și Canamul meu de 800. Cum vreți voi? Mi-e indiferent. Mișto! Bă, viața mea mai rău că n-am avut camera. Și cum am ieșit în ei? Am ieșit în ei, erau toți trei așa mai am. facem o pauză aici sau mai sus? Ce? Facem o pauză? Nu, hai să mai dăm mai târziu. Hai! Bă, de cum mi-a venit să vezi asta care, bă? Eu? Și când erau toți trei așa.
picioarele, știu drumul ăsta pe aici. Au. Să-mi bat picioarele. Dă-i! Vrei pe aici? Ce ai zis? Da, mai intru și pe acolo. A, și dăm după Radu? Mai intru și peste noi. Nu merge! Hai pe acolo! Hai să dăm un pic jos, să vedem cum e drumul pe aici, să vedem ce variante avem. Facem o mică pauză să vedem pe unde mergem pe aici, nu? Bine, dar dai sus. Dai sus. Care nu e. Aici nu e drum. Hai să vedem. Știu. Nu, acolo te duce coastă. Ce ăsta, mă? Căcăreț de cerb? Da? Ce ăsta? Căcăreț de cerb? De căprioară? Da. A? Da. Eu știi ce aș încerca? Uite că sunt și urme. Eu aș lua-o pe aici. Mai am puțin și o să mă cam lase bateria. Bine că nu e destul de frig afară. Când e temperatura destul de scăzută, va apă repede bateria.
Cam asta a fost și traseul de astăzi. V-a plăcut? Dacă v-a plăcut, dați și vă like, subscribe și ne auzim data viitoare. V-am pupat!